Nașterea Sfântului Ioan Botezătorul poate fi considerat un început al neamului, pentru că el este prorocul care face legătura între Vechiul și Noul Testament. În plus, venirea pe lume a lui Ioan Botezătorul se aseamănă cu nașterea Mântuitorului Iisus, având în vedere faptul că în ambele cazuri s-a petrecut o minune. Nașterea Sfântului Ioan nu este o naștere naturală, cum are loc nașterea copiilor noștri, pentru că părinții lui, marele preot Zaharia și mama lui Elisabeta, odată Elisabeta era numită cea stearpă și apoi era și la o vârstă destul de înaintată, la o vârstă a bătrâneții. Cu toate că erau, așa cum erau ei, și înaintați în vârstă și fără rodul copiilor, totuși nu și-au pierdut nădejdea în Dumnezeu și tot timpul s-au rugat la Dumnezeu să le binecuvinteze viața de familie cu un dar, cu un copil. Și acesta s-a întâmplat. Această zi este cunoscută în popor sub denumirea de Sânziene și reprezintă una dintre cele mai importante sărbători agrare ale lunii iunie, care se celebrează la solstițiul de vară. Deci sânzienele de fapt erau niște zeițe sau zâne frumoase care ieșeau în noaptea de 23-24 iunie, veneau pe pământ pentru că ele la origini fuseseră răpite de zmei, închise în palate ferecate și ascunse prin păduri pe unde nu umblaseră oamenii. În această noapte de sânziene, între 23 și 24 iunie, la solstițiu, în apropierea solstițiului de vară, ele coborau pe pământ, dansau, jucau sau chiar pluteau prin aer, aducând binefaceri culturilor care erau acum înainte de a se coace. Legat de această sărbătoare există și multe obiceiuri și tradiții. Când eram copil în Munții Apuseni, bunica mea ne punea pe nepoți să culegem flori de sânziene, făceam cununi care le puneam pe cap, iar apoi le aruncam pe acoperișul șurilor sau a caselor, după care, după câteva zile, aceste cununi de sânziene le puneam la colțul acestor clădiri, fiind considerate ca un fel de protectoare a gospodăriei. În plus, sânzienele vindecau bolile oamenilor și ale animalelor, aduceau rod femeilor măritate, iar pe fetele tinere le ajutau să își găsească perechea. Chiar dacă sânzienele sunt considerate a fi zâne bune, ele pot deveni și rele, la fel ca și elele de rusalii dacă nu sunt iubite.